Bună! Sunt Evelina și am să-ți spun astăzi o legendă de suflet. Știți deja povestea despre cum strămoșul Daksha și-a blestemat ginerele, zeul lunii. Karma rea generată de acest blestem s-a întors împotriva lui Daksha însuși, când a îndrăznit să-l jignească pe celălalt ginere al său, atotputernicul zeu Shiva, tatălui Marte. Într-o zi, Daksha a decis să facă o yaghya. El a invitat pe toți zeii, semizeii și înțelepții supremi, cu excepția propriului ginere, Shiva, întruchiparea cunoștinței universale. Auzind despre viitorul ritual, soția lui Shiva, Sati, a dorit să fie prezentă la acest ritual. Shiva a încercat să o oprească, dar Sati a insistat. Tatăl ei însă nu i-a acordat deloc atenție, iar pe zeul Shiva l-a insultat, numindu-l nedemn de o societate atât de rafinată. Atunci Sati a spus: "Nu pot suporta insulta provocată soțului meu, ființa supremă a universului. Dacă nu aș fi fiica ta, nu ai îndrăznit să mă tratezi așa. Renunț la corpul meu. Nu vreau să rămân în acest chip nici o clipă în plus pentru a nu suporta aroganța ta." Și Sati și-a părăsit corpul, invocând un foc din interiorul propriului corp. Văzând că soția sa s-a sinucis, pe Shiva l-a cuprins o furie de groază. O picătură de sudoare clocotită i-a apărut pe frunte, chiar în locul unde semiluna îi împodobea părul. De îndată ce a atins pământul, această picătură s-a transformat într-un spirit de foc plin de o putere nemărginită. După ce și-a făcut drum prin pământ și prin toate lumile subterane cu foc, acest spirit a uscat cele 7 mări. Această esență divină, cunoscută sub numele de Virabhadra, războinic fericit, arăta ca un foc aprins cu multe capete și ochi, 10.000 de brațe și picioare. Un cheag de putere întrupat, Virabhadra s-a înfățișat în fața creatorului său și cu profund respect i-a cerut să ordone: "Du-te și distruge-l pe Daksha și tot ce ai pregătit pentru sacrificiu", a poruncit Shiva. În același moment, Virabhadra a adunat o armată întreagă de spirite și a pornit să îndeplinească sarcina. Moartea lui Sati i-a îngrozit pe toți cei ce s-au adunat la sărbătoarea sacrificiului. Când însă Virabhadra a apărut brusc în fața lor în toată măreția sa, zeii au fost cuprinși de confuzie și au fugit care și încotro, salvându-și viețile. Virabhadra nu i-a urmărit însă. El a distrus pregătirile pentru yaghya și apoi l-a decapitat pe Daksha. Când s-a întors la Shiva, stăpânul tuturor animalelor, acesta i-a spus: "Ți-ai îndeplinit conștiincios misiunea. Acum calmează-te și întoarce pacea în univers. De azi vei trăi în cer, unde vei deveni cea mai importantă dintre planete, fiul pământului. Vei fi numit Angaraka." După aceste cuvinte, furia lui Virabhadra s-a potolit și a fost transformat în planeta pe care azi o numim Marte.